Ministrul de Interne susține cu insistență că nu a dat niciun ordin în seara de 10 august. Carmen Dan a fost audiată în Comisia de Apărare a Camerei Deputaților cu privire la protestul diasporei, unde aceasta a povestit cum s-au derulat evenimentele până la ora 3 când a părăsit ministerul. Inițial am luat informațiile de la televizor, bineînțeles că aveam informații despre modul în care ne-am organizat, despre planificarea misiunii, însă am anticipat că va fi un eveniment de o amploare mare. Am analizat tot ce s-a vehiculat în media până la momentul în care am luat decizia și, așa cum am spus, mi-am întrerupt concediul de odihnă și am fost prezent în minister începând cu după amiaza zilei. Am stat în biroul meu, tot ce am solicitat și colegii mei știu asta a fost să fiu informată, a declarat Carmen Dan. Dar în ceea ce privește pe jandarmi, ministrul susține că ancheta a găsit câțiva posibili vinovați. Structurile de specialitate au identificat 6 cazuri în care 10 jandarmi din dispozitivul de ordine publică au fost semnalați ca posibili autori ai unor fapte de natură penală. În aceeași ședință, Laurențiu Cazan, coordonatorul intervenției jandarmilor, a dat și el câteva explicații. În ceea ce privește indicativele de pe mijloacele de protecție, acele coduri de pe căști, vreau să vă spun că la nivelul instituției noastre au fost efective care au venit în sprijin pe de-o parte, pe de altă parte și în cadrul instituției noastre au fost reorganizări. Situațiile sunt cunoscute, au fost discutate, nu mai corespundea acel indicativ, dar pot să vă asigur că nu este niciun impediment în identificarea acelor jandarmi care au acționat în acest fel. Știm foarte bine zonele lor de responsabilitate, acolo au avut șef de dispozitiv. Din punctul nostru de vedere, aveți toată deschiderea pentru a stabili situațiile punctuale, a explicat Laurențiu Cazan. Un alt caz discutat a fost cel al protestatarului care a decedat la 10 zile de la eveniment. Șeful departamentului de urgență, Raed Arafat, a recunoscut că gazele lacrimogene pot fi nocive, însă în acest caz e vorba de cu totul altceva. Substanțele iritant lacrimogene nu sunt substanțe care sunt fără efecte și care nu sunt nocive dacă se întrunesc anumite condiții, însă corelarea între aceste substanțe și manifestarea digestivă a pacientului medical la acel moment, eu personal nu pot să o găsesc. Cel mai probabil a fost un alt episod medical separat care nu are corelare cu situația din 10 august. Ce iese de la autopsie și ce poate să apară după, poate să arate și alte aspecte, dar astea sunt informațiile pe care le avem acum și asta e părerea mea, chiar ca medic pot să spun, a declarat Raed Arafat. Între timp a fost stabilită și cauza decesului, medicii au constatat că Ilie Gâzea a murit din cauza unei hemoragii digestive pe fondul unor probleme de sănătate mai vechi, însă nu se știe dacă gazele inhalate în timpul protestului l-au afectat, iar acest aspect va fi lămurit în urma unei anchete.